Vă salut! Un alt indiciu că războiul ăsta din Ucraina este o calcealma este faptul că Vladimir Putin și Rusia nu au făcut ce se face în mod normal în aceste situații pentru a câștiga războiul. Au trecut 3 ani și ei tatonează, mai mult țin așa, mai mult e o regie, pare. Într-adevăr tragică, cu orașe distruse, cu morți, sute de mii de morți, poate milioane, cine știe câte sunt. Însă el nu face lucruri pentru câștigarea războiului, pentru că dacă ne gândim ce s-a întâmplat între 94 și 99 în Iugoslavia, cum a acționat NATO acolo, vedem că Putin nu face același lucru. Păi ce a făcut NATO în Iugoslavia? În primul rând, a distrus rețeaua de alimentare cu energie electrică. Au rămas toți pe întuneric. După care au distrus podurile. Și în felul ăsta societatea a fost paralizată, n-a mai putut să mai facă nimic. Presiunile din partea omului simplu să cedeze Kosovo au dus până la urmă la cedarea acestuia și la succesul războiului. Putin face cu totul altceva. În loc să distrugă podurile, în loc să distrugă drumurile de intrare în Ucraina, în loc să ocupe Cernobâl, pentru că centrala asta nu a fost distrusă total, doar un reactor a explodat atunci în 86. Și sunt multe de spus aici, căutați după numele Gabriel Baldovin și vedeți multe secrete pe care nu vi s-a spus despre Cernobâl. Deci Cernobâl e încă activă. Dacă se duceau și ocupau și închideau și celelalte reactoare, practic nu mai aveau curent, la fel ca și în Serbia. Puteau să distrugă aeroporturile, pistele de aeroportul. Și atunci se alimentau cu ce? Doar cu elicoptere, pentru care puteau să aibă niște scuturi care să le doboare la graniță. Foarte simplu și Ucraina era în 2 săptămâni terminată. Dar ei n-au vrut treaba asta. Nu au vrut, ei au vrut să mențină acest război. De ce oare? O să răspund în următoarele videouri la întrebarea asta. Repet, ideea să nu vorbiți cu străinii despre acest război, că e mult mai favorabil pentru dumneavoastră. Și eventual cu prietenii. Eventual dați această serie de videouri și lor să le vadă. O zi faină!